Patronul pensiunii care a ars are un trecut infracțional controversat. Cornel Dinicu s-a confruntat cu mai multe acuzații, de la amenințare și șantaj la furt din portbagajul unui lider interlop și implicare într-un dosar al minelor de diamante. Acesta a trecut de la statutul de cunoscut al lumii interlope cu legături politice la un afacerist de succes în Prahova. Anchetatorii verifică acum dacă trecutul lui infracțional are sau nu o legătură cu izbucnirea incendiului. Cornel Dinicu are o istorie bogată în sfera infracțională. Încă din 1996, numele lui apare ca lider al clanului de bodyguards din cartierul studențesc bucureștean Regie. Un an mai târziu este chiar arestat. Bătuse un tânăr și a primit o condamnare de 4 luni de închisoare pentru amenințare și lovire, dar nu face pușcărie. Potrivit informațiilor de la vremea respectivă, este grațiat. În anii 2000, numele său apare în unul dintre cele mai mari scandaluri de la acea vreme, afacerea Portbagajul. Cornel Dinicu și alți 2 complici ai săi erau acuzați că au furat $500.000 și de asemenea 1 kilogram de aur din mașina unui alt lider din lumea interlopă. Cel din urmă a reacționat dur, l-a sechestrat și torturat pe un complice al lui Dinicu, vărul său. Dinicu a reușit să fugă din țară. Când poliția a intrat pe fir, afacerea a provocat un adevărat cutremur mediatic. Polițiștii au fost acuzați de complicitate. Au fost destituiți șeful Poliției Capitalei și ofițeri superiori de la combaterea crimei organizate. Dosarul de furt însă nu a dus nicăieri, spun cei care au lucrat atunci în anchetă. Cornel Dinicu a scăpat datorită legăturilor politice, a declarat pentru ProTV un alt interlop celebru, Sandu Geamănu, cel care a mers să-l răzbune pe păgubit. I-a luat Dinicu Cornel, el fiind bodyguardul fetei unui senator de Călăraș, Tărăcilă. La timpul respectiv era poziționat și susținut politic. Ministrul de interne, ulterior. Fostul ministru de interne, da. I-a acordat protecție fiicei dânsului. Am încercat să recuperăm banii, am încercat să-i forțăm, am încercat să interpelăm și pe ceilalți. Au fost niște alergături, niște lupte. În același an, poliția primește informații că acasă la el este un adevărat arsenal, inclusiv arme de foc. Primește 2 ani de închisoare, însă cu suspendare. Cariera infracțională atinge apogeul în 2007, când este urmărit de Serviciul de Informații Externe până în Africa, în Sierra Leone, ca reprezentant al unei companii elvețiene care voia să preia o parte dintr-o mină de diamante. Apoi începe afacerile în România. Instincte bune. Niște instincte foarte bune. Motiv pentru care visez noaptea ceva, ziua fac. Da, mai greu cu autoritățile care nu se mișcă cu viteza mea. Peste noapte, așa? Peste noapte, ei nu se trezesc nici peste mulți ani. Durează ani de zile până să trezesc ei, sau poate niciodată. Sunt situații în care, efectiv, nu... De exemplu, puzul la clădirea asta a durat 4 ani. Dacă stăteam după ei, nu se realiza niciodată proiectul ăsta. Din păcate, ăsta e sistemul, funcționează e foarte greoi și foarte încălcit și nu te ajută, efectiv, doar te încurcă. Că nu ne ajută nimeni, nu e nicio problemă. Mi-aș dori să nu mai încurce, să fie lucrurile mai simple, da? Da. Că nu facem nimic ilegal. Anchetatorii trebuie să verifice acum dacă trecutul lui infracțional are sau nu vreo legătură cu incendiul de la pensiune. Deocamdată, anchetatorii spun că nu au găsit indicii care să arate că focul a fost pus intenționat. Categoric, anchetatorii mai iau în calcul încă vreo câteva, cel puțin încă vreo 2 sau 3, adică o răzbunare între afaceriști, pentru că orice afacere în domeniul acesta naște invidie, naște concurență și așa mai departe. Pot fi probleme cu plătirea unor taxe de protecție, cum se procedează în anume medii. Toate acestea sunt luate în calcul de către anchetatori. În actele firmei nu apare Cornel Dinicu. Firma este pe numele altor persoane și a înregistrat profit tot mai mare de la un an la altul. În 2022, 1,9 milioane de lei, în creștere cu 22% față de anul precedent. În același timp, și datoriile au crescut până la 1,1 milioane de lei.